face o comparație directă între cele mai bune tablete de la Apple, cele din seria iPad Pro 2021, și anume iPad Pro de 12,9 inch versus iPad Pro de 11 inch. Să înceapă comparația. Este deschiderea unei pagini web pe ambele tablete pentru a vedea diferențele între ele ca dimensiuni și cât din pagina web se poate încărca pe ambele tablete, pe display-ul ambelor tablete. Iată cum se derulează pe iPad Pro de 12,9 și iată cum se derulează pe iPad Pro de 11 inch. Mergând mai departe cu comparația, să deschidem Subway Surfer pe ambele tablete, doar pentru a vedea dimensiunile și diferența între ele. Se poate observa cu ușurință că display-ul mai mare este în acest caz de preferat chiar și în jocuri, sau mai ales în jocuri. Să testăm mai departe performanța ambelor tablete, ambele fiind motorizate de procesorul M1. Și rezultatele se pot vedea că sunt asemănătoare. 1709 pentru 11 inch, 1705 pentru 12,9 inch în single core, iar în multicore 7281 pentru tableta de 11 inch față de 7264 pentru tableta de 12,9 inch. Să testăm și partea de GPU. Și putem observa un scor foarte puțin mai mare pentru tableta de 11 inch, 20.616 față de 20.105 pentru tableta de 12,9 inch, ambele fiind dotate cu același procesor și anume M1. Să rulăm mai departe Trademark Wildlife Extreme pe ambele tablete. Și rezultatul este de 6135 30,7 fps-uri pentru tableta de 11 inch față de 5126 și 30,7 fps-uri. Practic putem concluziona că ambele rezultate sunt aproximativ egale. Mai departe vom rula testul de browser Speedometer. Și rezultatul este de 239,4 pentru tableta de 11 inch față de 235,8 pentru tableta de 12,9 inch. Putem considera că aceste rezultate sunt aproximativ egale.
să rulăm și speed test pentru a testa viteza conexiunii de internet pe ambele tablete. Putem vedea rezultatele la tableta de 11 inch, 162 la download, 127 upload, iar la cea de 12,9, 156 la download și 113 la upload. În acest test, tableta de 11 inch a fost ceva mai rapidă, dar depinde evident și de momentul testării propriu-zise. Să testăm și sunetul pe aceste două tablete. Mai întâi, iPad Pro de 11 inch 2021. But there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. Se poate vedea din această comparație că sunetul de pe iPad Pro de 12,9 este mai tare ca volum, dar și mult mai rafinat, mai multe frecvențe decât pe tableta de 11 inch. Cu toate acestea, tableta de 11 inch se aude foarte bine, doar că tableta de 12,9 inch se aude excelent. Trebuie să asculți cu propriile urechi pentru a vedea diferența și pentru a înțelege de ce una este doar foarte bună la sunet, iar cealaltă este excelentă. Bateria acestor două tablete este oarecum similară. Poate în unele cazuri să existe mici diferențe datorită utilizării. Care este cea mai mare diferență între aceste două tablete? Păi, în primul rând, este display-ul. Display-ul de pe 12,9 inch este superior celui de pe 11 inch. Practic, tehnologia mini LED este superioară tehnologiei LED IPS uzuale. Iar acest lucru se vede în majoritatea clipurilor sau filmelor urmărite pe această tabletă, iar în anumite situații, în cazurile în care se activează HDR-ul, luminozitatea tabletei mini LED se mărește foarte mult, ajungând undeva la 1600 de niți, ceea ce este fantastic față de maximum 600 ce poate iPad Pro de 11 inch. Diferența este nu numai la luminozitate, cât și la anumite efecte vizuale care pur și simplu nu se pot vedea pe tableta de 11 inch datorită tehnologiei folosite. Ca o concluzie directă, iPad Pro de 12,9 inch este pentru cei care își doresc cel mai bun sunet și cel mai bun display existent pe o tabletă la acest moment. Tableta de 11 inch, pe de altă parte, datorită greutății sale reduse și a dimensiunilor sale reduse, este o opțiune pentru cei care au nevoie de o tabletă în călătorii sau au nevoie de mobilitate în utilizarea tabletei. De asemenea, utilizarea
tabletei de 11 inch este mai ușoară pentru momentul atunci când folosești tableta în mâini, greutatea și dimensiunile sale asigurând un mai mare confort decât în cazul tabletei de 12,9 inch. Există o diferență de 216 grame între greutatea tabletei de 12,9 și cea a tabletei de 11 inch. Deci, dacă vrei best of the best, iei tableta de 12,9 inch, iar dacă vrei să folosești o tabletă foarte bună și să o iei cu tine oriunde, atunci varianta de 11 inch este cea recomandată. Cu toate astea, display-ul și sunetul întâlnite pe tableta de 12,9 inch cred că sunt la momentul actual cele mai bune disponibile pe o tabletă. Pe lângă asta, performanța procesorului M1 este practic la ani distanță față de ceea ce există pe Galaxy Tab S8 Plus, de exemplu. Performanța lui M1 este 2-3 ori mai mare decât a procesorului de pe Tab S8 Plus. Practic, performanța acestui procesor este la nivel de desktop, laptop. În concluzie, dacă vrei cea mai bună tabletă disponibilă pe piață, iei iPad Pro de 12,9 2021, iar dacă vrei cea mai bună tabletă la dimensiuni și o greutate care o fac potrivită și pentru călătorii, există iPad Pro de 11 inch. Mulțumesc pentru vizionare!